Eram ca celălalt cu 2 jocuri. Ești offside. Da? Și! O pierd! Mâine? Da? Mâine și sâmbătă? Da, bani i-a scos cu voi. Adică se va mai topi această gheață. Să urmărim La ce ori? și altele. Vrem și tehnica. Da. Păi, stați că să vorbesc cu domnul de principiu. Stați. Pe urma unui meci, nu numai antrenament Plânge fizic pușcașule! și forță. Mai spre zona mingii! Dar nu uite, Alex. Mâine cu finizul. nu, cu legal. La 12. Și sâmbătă cu 11 plăcânarea ca Tot aici? ok? Mulțumim. Nu, nu! Trage! Trage! Nicoară! Deci nu adevărat. Hai să termin și Putem să mergem. Mai stăm 10 minute în șoat de ceas dacă. Cosminei! Bună jos! E singur! O Jos! poți dai cronic. De sus! Vă dau sus! Ce con? Da. Stai lângă omul! Odoș! Dă-te mai în spate. Iar n-ai loc, mă, din mine. Păi da, vreau să filmez pe antrenor, nu pe tine. Iar n-ai loc din mine. Prinde-o! Găviță! Bagă-n jos! Bagă-n jos, Eni! Hai, dă-l jos! Cu fața! Nimic! Atentă, tempo de cacioare! Pleacă, pleacă, unul! Unde-i sau? Ești în el, Geacie! Strânge, strânge, că te strânge! Hai, Sorică! Hai, Geacie!